Asta e sinagoga. Aici e Tora să ține, dar nu există că e trimis în Israel. La Dej este și în Israel care a fost aici. Nu mai sunt. Sulurile sfinte păstrate cândva în chivotul sinagogii din Gherla au fost îndepărtate pentru că citirea Torei este permisă doar dacă se adună 10 bărbați evrei. Astăzi la Gherla nu mai sunt 10 bărbați evrei. De fapt, mai există doar unul. Zoltan Blum este singurul evreu din Gherla și are în custodie spirituală atât sinagoga cât și cimitirul evreiesc de pe colină. Înainte de război, evreii erau îngropați sub pietrele tombale cu însemne iudaice. Apoi s-a dezlănțuit iadul pe pământ și toată populația evreiască a orașului a fost deportată, majoritatea covârșitoare sfârșind în crematorii sau în gropile comune. Când mergeam pe drum, când ne duceau jandarmii, așa cum stau acum pietrele, unul a plecat, unul mai drept, unul plângea, unul a plecat. Așa eram și noi când ne-au dus în ghetou. Zoltan Blum avea doar 16 ani când a început calvarul evreilor din Gherla și din împrejurimi. Familia lui a fost ridicată din Fizeșul Gherlii. La Fideș erau evrei care au avut cai căruță, dar bărbații toți au fost duși la lucru, la muncă sogarat, îi spunea în limba maghiară. Și eu și cu frate de-al meu, mai mare ca mine cu 2 ani, am venit la altă familie de evrei, a avut cai căruță să mergem cu cai la lucru. Și când eram în centrul comunei, în Fideș, jandarmii, ne-au chemat jandarmii maghiari, ne-au chemat în primărie. Și au spus că în numele legii sunteți arestați. Dar eu, ca copil, n-am știut ce înseamnă asta. Și am vrut să ies afară. Nu, ce rămâi aici. Și apoi nu l-au lăsat afară. Și de acolo a fost, la noi cum era comuna așa, pic mai lunguiață, ne-au luat și nu mai lăsat acasă altul. Ne-au luat cu ei, ne-au dus la o familie de evrei. Era un evreu, noi zicem evreu sărac, că se ocupa, avea un cal orb, se ocupa cu cârpe, aduna cârpe de lână și de ea pentru farfurii, așa era atunci. Și ne-au dus la evreu acela, la margine de sat, era acolo într-o căsuță mică, și de acolo au venit la căsuța noastră, unde au stat părinții mei, și atunci am lăsat într-un cadru și au spus tata și mama, ia pe cine haine cât e cape pe tine. Și am luat 2 rânduri de haine pe mine și la părinți nu le-a voie să scoată numai alimente, ceva puține, dar nici nu a avut de unde să aducă, pentru că nu a avut provizii de adunat, nu și-o dat seama să provizii. Și apoi ne-au cărcat în căruță, care nu au putut să meargă bătrânii, pe noi ăștia pe jos, și apoi ne-a dus la fabrica de cărămidă în Gherla. Și aici am stat, aici am fost așa, tata, mama, 2 frați și o soră. Și 2 frați au fost dus la lucru în Ucraina. În fiecare sat era o familie, 2 de evrei sau 4 familii. Și apoi pe toți i-au adunat cu căruțele și a dus aici în ghetou. Aici am stat în jur de 2 săptămâni și de aici am dus la fabrică la Cluj și apoi de acolo ne-am îmbarcat pentru Auschwitz. Ne-au pus în vagoane închise cu bătut geamurile, bătut lacătul, tot pe el. Foarte greu, mi-a fost foarte milă de părinți. Ca copil, că mama a fost foarte religioasă.
Și nici nu vorbeam cu ei, nici nu... N-am avut cuvânt să întreb ceva sau să spun ceva, pentru că n-am avut grai să vorbim, n-am putut întreba că ce se va întâmpla. Nu-și închipuit nimeni că așa ceva se poate întâmpla. E foarte greu de explicat, sunt lucruri care nici nu se poate crede că e adevărat. Când am ajuns la Auschwitz, ne-am despărțit de părinți, de mâna la tata și cineva a făcut semn că tu încoace, tu încolo, dar nu ne-am dat seama, n-am știut, nu... Mă spun de 1000 de ori că nu se pot explica asta, nu se pot discuta. Și eu cu fratele am mers într-o parte și părinții în altă parte și cu sora. Cu sora mai atât de altcineva, că și eu mai trăit un timp în lagăr, am fost la lucru undeva. Și eu cu fratele meu apoi ne-au dus, greu de explicat, ne-au luat hainele, ne-au dezbrăcat, ne-au dus la baie, ne-au tetoat, eu am Auschwitz 10.919. Și până am ajuns la lucru și fratele l-am pierdut în 45, când au intrat rușii în Polonia, asta că a fost cam în 45 ianuarie, cam, nu știu data precisă, pe drum ne mâna ca vitele și ne-am pierdut, nu știu, o căzut el, ce s-a întâmplat, și apoi ne-au mânat așa ca vitele cu miile, s-a stâns frontul, cum se spune, pe partea americană, pe partea rușii. Și apoi am ajuns, într-un timp ne-am mânat pe jos până ne-am îmbarcat în ceva vagoane deschise și am ajuns la Matow din Austria, tot așa un lagăr mare. De acolo nu mai avut ce face cu noi, era dezastru. Și de-abia puteam să umblu, nu puteam să merg pe drum. Unii spuneau care mai era în putere că o să ne lichideze, că nu mai au ce face cu noi. Eram plin cu păduri, plin cu tifos, care nu puteam merge a-i pușca pe drum, erau morți. Cum stau aici lemnile, așa erau morți pe drum. Și acolo, într-o seară, tot care nu eu, că n-am avut putere, și acolo n-am avut, și am fost deslăbit am luat de la pom coja și sujem coja de pe pom, știți? Și apoi de acolo ne-au prins americanii. Asta a fost în mai, în 45, când am scăpat, am avut 21 de kilograme. Doar 10% din cei 800 de evrei trăitori în Gherla interbelică au supraviețuit Holocaustului. O parte din numele celor pieriți în lagărele morții sunt înscrise cu litere ebraice pe panourile din interiorul sinagogii. Cei care au revenit și-au găsit casele devastate. În casă, la mine, la părinții mei, am avut, parcă așa cum mă văd, o masă, care capacul se înturna. Și aveam fotografii de familie, știți. Nimic, absolut nimic nu a rămas când am înapoi. Era ură între oameni că cineva să spune dintr-un parnic sau cineva, măi omule, da, de când apare cineva, pune-l în buzunar. Toate ne-au spus, după ce am venit înapoi vecinii, toate le-au dus în grădină și le-au ars toate. Lucrurile bune le-au împărțit între ei, ce a avut familia, dar restul le-au ars toate ce au fost, acte sau ceva. Zoltan Blum n-a mai găsit nicio fotografie de familie, chipurile părinților și fraților păstrându-le doar în amintire. Peste ani de zile avea să primească din Israel o carte despre evrei din Gherla, care cuprinde și câteva fotografii ale familiei sale, salvate prin cine știe ce miracol și ajunse în Țara Sfântă. Aici e tata Blum Maurițiu, mama Blum Berta, Blum Margareta, Blum Ernest și Blum Eugen. După întemeierea statului Israel, majoritatea evreilor gherleni
s-a stabilit în patria renăscută, iar alții s-au risipit prin lume. Zoltán Blum și-a întemeiat un cămin în Gherla și a rămas aici, martor al existenței comunității evreiești și al tragediei acesteia. Consideră de datoria lui să povestească despre cele îndurate elevilor care învață despre Holocaust. Zoltán Blum păstrează cheile sinagogii și speră că se va găsi o soluție pentru salvarea clădirii aflată într-o stare avansată de degradare. Orașul Gherla, întemeiat odinioară de armeni, sub numele de Armenopolis, a avut o populație evrească semnificativă. Evreii s-au stabilit aici în anii 1830. De-a lungul unui veac și jumătate, industriașii, meșteșugarii și comercianții evrei au conviețuit cu armenii, românii și maghiarii, contribuind la prosperitatea orașului. Sinagoga construită în 1860 ar putea să rămână mărturie pentru trecerea lor prin istoria Gherlei.